fost un cuvânt minunat pentru ca să ai timp să te gândești. Am înțeles ce a vorbit Domnul, că este un singur verset, un singur cuvânt spus biblic, fiindcă atât de mult a iubit Dumnezeu pe iurii, că l-a dat pe singurul său fiu. L-a dat pe singurul său fiu, ca eu să merg, să duc vestea bună și oricine va asculta din cuvântul lui, același ieri și azi și în veci, să nu piară, ci să aibă viața veșnică aici, la gară. Vrem ca Dumnezeu să binecuvinteze mesajele care au fost în inimile noastre și să aducă rod. A fost cuvântul spus, faceți roada vrednică ce? A cui? A romanilor? A la altor popoare? Spune, faceți roada vrednică a pocăinții, adică a ascultării. Eu vreau să vă spun cât de minunat este Dumnezeu în două cântări. În a doilea cântare am să vă dau o mărturie cât de minunat Dumnezeu lucrează în viața mea de când m-a ales din lumea aceasta. N-am fost foarea făinii, n-am fost bradul cel verde, am fost un aluat așa, luat și pus din altă parte. Dar Dumnezeu m-a transformat dintr-un aluat străin într-un aluat sfânt. Haleluia! Această cântare care vreau să-i dau în auzul vostru, vreau ca să vă binecuvinteze și să înțelegeți ce minunat Iisus lucrează în familia celor care spune că Iisus este Domnul. Și numai cel care are Duhul Sfânt să ridice mâna în sus și zice, Iisus este Domnul. Amin? Amin. Aleluia! Acest proiect care scrie aici sus, mă rog pentru tine, ca tu să te rogi pentru fratele tău, mama ta, prietenii tăi și în această cântare să vă spune ceva cuvinte sfinte luate din Sfintele Scripturii. Te laud că simt o făptură așa de minunată. Minunate sunt lucrurile tale și ce bine vedem sufletul meu lucrul acesta. Și ce bine vede sufletul meu lucrul acesta. Cu glasul meu mă rog către Domnul, cu glasul meu strig către Domnul. Și ce bine vede sufletul meu lucrul acesta. Și ce bine vede sufletul meu lucrul acesta. Mare este Domnul și vrednic de laudă, aleluia. Și mărimea Lui este nepătrusă. Și ce bine vede sufletul meu lucrul acesta. Și ce bine vede sufletul meu lucrul acesta. Oamenii vor vorbi despre El înfricoșați și eu voi povesti mărimea Lui. Și ce bine vede sufletul meu lucrul acesta. Și ce bine vede sufletul meu lucrul acesta. Domnul iubește pe cei ce se tem de El, pe
cei ce nădăjduiesc în bunătatea Lui și ce bine vede sufletul meu lucrul acesta. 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 Lăudați-l toți îngerii Lui, lăudați-l toate oștirile Lui. Și ce bine vede sufletul meu lucrul acesta. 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 Lucrul acesta. Lucrul acesta. Lucrul acesta. Lucrul acesta. Slăvit să fie Domnul! Doamne, învață-ne să facem bani. Doamne, învață-ne să facem semne și minuni. Doamne, învață-ne poate să... Nu. Doamne, învață-ne să ne rugăm. Iată cum trebuie să vă rugați. Amin? Tatăl nostru care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău și facă-se voia Ta, nu voia mea. Această rugăciune care Domnul Iisus Hristos a învățat ucenicii vrea ca în Republica Moldova, precum a luat chip în capitală, în centrul orașului Chișinău și a ajuns binecuvântată și la Gara Fălești, probabil prin rugăciunile fiecare care a spus: Doamne, și soția mea, și copiii mei, și nepoții mei, și soțul meu care vine și dă de la el ca mort. Doamne, învață-mă să mă rog corect după cuvântul Tău, ca soțul meu, soția mea, copiii mei, vecinii mei, țara mea să se transforme în chipul lui Iisus Hristos plin de iubire și de iertare. Amin. Iubiți prieteni, noi avem timpul conform regulamentului luat de la primăria care mi-a dat răspuns că fiți plini de pace. Vine poliția să vă ocrotească ca cel rău să n-aibă drept să vă strice acest program de rugăciune. Slăvit este Domnul Moldova! În altă țară așa ceva minune nu-i. Și cât mai este încă timp și chipul Domnului Iisus Hristos pe fețele noastre plin de iubire, plin de iertare, plin de bucurie, plin de har și milă, noi avem încă dreptul să mergem la vecinul nostru, la fratele nostru, la iubiții noștri, să le spunem că Iisus ce? Te iubește. Aleluia! Vrei să fii iubit? Ce trebuie să faci? Amin! Vrei să fii iertat? Ce trebuie să faci? Vrei să fii binecuvântat? Ce trebuie să faci? Doamne, asta este rugăciunea pentru Moldova, care să meargă mai departe în alte orașe și până la capătul pământului, cum a fost spus. Acum vreau să vă fac o mărturie. Eu nu trebuiam să fiu pe scenă astăzi aici. Sunt de rudenele mele aici, tata socrul meu, păstorul, care a iubit un om. Pentru părinții mei au murit.
Dar vârsta mea îmi spune că eu am tată și mamă. Și slăvit să fie Domnul. Ei sunt aici. Eu mă rog pentru ei, dar un an în urmă. Eu, care sunt predicator plin din înflăcărarea Duhului Sfânt, am spus, Doamne, cum? Eu care am spus că blestemat este omul care se încrede în om. Am fost nevoit să mă duc sub mâna omului. Știți că au fost COVID-ul, da? Știți că mulți frați au plecat la Domnul? A fost și rândul meu. Dracul știa pe cine să pălească și unde să pălească. Dar fiindcă cel credincios care trăiește în mine și eu în el și el în mine, slavă să fie Lui, m-a dus la oameni corecți și drepți. Și neurochirurgul care a spus, Iuri, eu pot să spun cum s-a întâmplat, pentru că eu am spus, de unde a venit aceasta în mine? Și el spune, unul bunul Dumnezeu știe. Și i-am spus, atunci, acest bun Dumnezeu poate să lucreze pe mâinile omului acestuia? Și el a spus, așa cred eu. Și Domnul a spus atunci în inima mea, mergi și culcă-te pe patul de operație la neurochirurgul care te-am trimis. A trecut un an și ceva, eu stau în fața întregului cer care tăbărește asupra noastră acum aia, îngerii, sfinții, și îl vede pe același iur pline de râvnă care Satan a vrut să pălească drept în cap. Să muțească gura aceasta, să nu mai măruturisească pe Iisus Hristos ca Domn și Mântuitor. Iubiți prieteni, mă gândeam că după operație am să ies oare cărnit, oare ciucit, oare fără vedere de ochi. Pentru că operația a fost una din cele mai grele și slute care a spus acest neurochirurg. A fost în partea dreaptă pentru că eu perdeam auzul. Și am fost operat 6 ceasuri, operat și 24 de ore în reanimare. Și acum vreau să-i dau slavă lui Dumnezeu cu un singur lucru. Fraților, iubită biserică, iubită gară, despărțiți de El, nu putem face nimic, amin? Dacă nu mă crezi tu cel care stai aici și te ții tare și mare, apasă-ți aerul la gât aici ea. Și tu ai să-L auzi pe Dumnezeu și vei striga, Doamne, Doamne, îmi convide aer, că mor! Știți cine a strigat așa? Vă spun. Orbul, care mulți din noi am fost orbi și spunea așa, David, fiul lui David, ai milă de mine!